Salut! Astăzi o să te învăț să cânti melodia Cântec în ploaie de Raul Cârstea. Este o melodie absolut superbă, o melodie senzațională și este a treia melodie care face parte din albumul lansat de acesta împreună cu instrumentistul Constantin Neculae în 2009, Delta Lunară. Această piesă este în tonalitatea si bemol major și are o măsură de 3 timpi. Și avem următoarele acorduri: Sol major, Mi minor, La minor, Do major cu sol în bas și Re7. Atenție, trebuie poziționat acest capodastru pe spațiul al treilea al chitarei. Bătaia pe care a folosit-o în această piesă este jos, jos, sus, jos, sus. Le punem pe toate deodată și le punem în practică. Și sună ceva de genul acesta. Ploaia alunecă, alunecă ploaia. Ploaia îmi spune că mă strigă odaia. Lichide sunete pe acoperișe. Îmi supune-te ploii piezișe. Chiar de se întunecă, chiar de mă doare. Mai am în mână bice stelare și strig odată și ploi de stele fac o prelată liniștii mele. Și strig odată și ploi de stele fac o prelată liniștii mele. Pentru mai multe tutoriale de genul, te rog să-mi lași un comentariu.